castingul. E casting, da, să vedem mai întâi ce pot, da? Suntem profesioniști? Păi suntem! Suntem profesioniști! Suntem! Păi cheamă-i! Păi chem! Următorul! Bine. Noi vrem să vedem puțin cum vă mișcați voi așa, natural, fără să vă arătăm noi niște fraze prestabilite. Ne-am gândit la niște situații pe care o să vi le dăm. O să vă punem o melodie și plecând de la ele, voi trebuie să faceți de cap. Asta cam așa e. Mai merge așa încă 2 săptămâni maxim, iar după aia gata. Ok, luați textul, mai luați un scaun. Pagina 26 jos. Mai trebuie text? Da, gata, vedem. Ia de mine, Doamne! În final, show-ul e cu toată lumea. Toată lumea dansează. Deci mă interesează foarte tare chestia asta. Deci, sau v-ați speriat de mine? Nu, mă întrebam, e o nepotrivire pe text și... Nu, am auzit, mi-am făcut o idee, o să merg mai departe și pe aia cu gospodina. Să intre alte 2 fete, am zis, ar putea să mai rămâneți, că urmează să vedem și cum dansă. Bună ziua! Vă rog să treceți așa, să treceți pe scenă. Așa, acolo. Ce? Cum adică? Și l-am folosit de multe ori pe el. Încă nu s-a rupt. Eu am făcut cursuri de dans la facultate. Bravo! Adică tu ai făcut și facultate? Normal! Din punctul meu de vedere, ăștia sunt băieți care cer. Asta e băieți care cred eu că sunt așa. Puteți să vă ridicați puțin în picioare să vă joc cum arată trupa de șoc? Da, să rezolv. Da, oh my god! Chiar de toană, ce Bun, hai să vedem ce facem la fete. Africa, nu știu cum să răspund. Să vin eu sau să vii tu spre mine. Ia-o tu cum îți convine, I will say it's up to you. Primul pas e cel mai sigur. Mai încolo, oricum nu știu ce și cum. Maybe it's gonna be a drama. Eu, personal, cu atitudine, pe lângă faptul că se mișcă bine, au și atitudine, au privire, adică sunt importante și lucrurile astea, nu doar să mă mișc super corect. Eu le văd că pe bine să iei în calcul și dubluri. Bun, Matei cheamă ce ai auzit? N-ai auzit nimic? Dați o listă. Ana Simu, Diana Vieru, Natina Câmpan. Deci, da și băieții, a terminat de... ca să vorbesc cu toți. Dar nu mă bate vântule.
fericirea și vrea să mă țin. Vezi că-ți creezi conținut? Ai văzut? Haide, hai. Ia se duce acolo, gata, hai să. Deci, stai. Reluăm. Așa, bun, bam. Știi că de la tine vine chestia asta, capăt. Cine e în zona ta de acțiune, îi spăla pe creier. Hai, deci, de fapt asta era ok la casă, dar nebunii de când joacă cu tine. Hai. Am o idee, vreau să povestesc înainte. N-am cum să fac ideea dacă nu povestesc înainte. Deci uite ce mă gândeam eu. Eu mă gândeam așa, să intru cu Oana, să intru de când întreabă el că, pe bune că vine așa. Ăștia rămân așa, cum rămâne mască, că așa, și după aia continuă scena. Că mă duc ca să... și mai mă mai gândeam că atunci când înainte să apară măștile alea două. Deci de unde zici tu să vii cu Oana? Băi, cum o să fiu eu bodyguard? Boss. Bă, tu ești nebun, tu n-ai văzut niciodată bodyguards ăștia mici care știi cum bat? Dar de unde? Stai, eu... Bine, că așa, că nu știu ce e ok, te ajutăm. Da? Bine. Iată ce-ți mă că n-au ce ziceți. Mai zi o dată. Păi cine a făcut statura? Că tu a avut. Păi cum să fiu eu bodyguard? Dar nu e când... Bine, intru bodyguard, hai din Stai că n-am înțeles. Păi să-l provocăm. El se întoarce, noi ne săutăm și atunci ăsta e momentul în care el vine și ne dă bani și noi ne punem în genunchi. Tu chiar crezi că nu sunt în stare de nimic? Și ziceai ceva de o afacere? Păi timpul înseamnă bani, doamnă. Da, ok. Uitați care e treaba și uitați. Stop! Deci, băciugără, sunteți mititele. Nu e greșeala mea că am stat. Nu e greșeala mea că am stat. Ok, hai să intrăm. Hai odată. Dai că mai e acolo, continuu. Știi? O să intru de la... Mai bine normal, că dacă era tot teatru. Asta știi zicea, hai că e ok. Ok. Gata, am înțeles. Am zis și eu v-am zis ce era. Noi nu cântăm. Și atunci ce faceți? Noi doi ne luăm după invențiile tale. Hai, deci, vrei să mai ai o dată la podiumul ăsta? Da. Toți. Încă toți. Hai. Păi, da, cred că am făcut un pas mare azi. Mai facem unul mic mâine, ne-am cunoscut, am format trupa. Ce mai facem? Ia mai faceți odată, hai.